Lume, continuăm. Au ajuns trupele aici și am învins, logic. Hai, momentan să vedem ce avem pe chat. Sunt activ. Ce-au furat ăștia? Ce bine. Da. Așa. Noi avem mult echipament. De level 3 de level 5, 3 de level 1, jumătate. În păcate, tot mai am probleme cu aplicația asta. Așa că fac episoadele foarte scurte, dar fac gen multe. Aici am pierdut. Nu le retrag că mă acoperă și pe mine acest fort. Bine, chiar că mai avem unul aici. Și acesta numai îmi dă protecție și mie. Și așa cu asta trebuie să merge și la el. Centaur. Da. Îi dau atac. Și episoadele, din păcate, vor fi foarte, foarte scurte. Dar multe. Bine, la un moment dat o să fac și din alea așa lungi. Victorie, la sigur. Așa, mori mă centaurul. Așa, dăm mășițele lui. Dacă vreți, spuneți în comentarii. Facem mituri Legend Defense of the Freddy? Mie îmi convine. Dar spuneți. Am mituri, am legende, am chestii. Cam tot cu acest episod, ne vedem data viitoare.